Orchis? Era dat cu 15 milioane, 10 mii. Karma! Cine te-a strigat? Cine a strigat, fetiță? Cine a strigat? Ce faci, mami? Karma, ce faci de duvata mică? Ia! Te-a strigat, te-a strigat. Cât a plană! Cât a plană! Cât a plană! Hai, pune portal sus! Pune portal sus! Nu! Lipiți! Așa! Poți frumoase ți-am?